Bine ați revenit să ne gândim. Avem un sistem mecanic alcătuit din doi scripeți ideali, deci foarte ușori și care se pot roti fără frecare. Ei sunt fixați, așa cum vedeți în desen, la capetele unei pârghii. Peste scripeți trece un fir subțire inextensibil, iar la capetele lui sunt atârnate două bile de greutăți diferite, lucru sugerat de dimensiunile lor. Presupuneți că sistemul este liber, deci bila grea coboară și bila ușoară urcă. Dar pârghia trebuie să se sprijine pe ceva. Iar aici puteți vedea trei moduri diferite de a o sprijini. În cazul A, punctul de sprijin este mai aproape de bila ușoară. În cazul B, punctul de sprijin este la mijlocul pârghiei. Iar în cazul C, punctul de sprijin este mai aproape de bila mai grea. Pârghia este în echilibru doar în unul din aceste trei cazuri. Care este acela? Forța care întinde un fir se numește în fizică și în tehnică tensiunea din fir. Și dacă firul poate fi considerat ideal, adică are masă neglijabilă și nu se întinde, atunci tensiunea din fir este în fiecare moment aceeași în oricare secțiune a firului. De asemenea, am arătat în mai multe materiale că tensiunea dintr-un fir care trece peste un scripete ideal este aceeași de o parte și de alta a scripetelui, indiferent ce atârnă de cele două capete. Firul nu poate fi întins mai tare într-o parte decât în cealaltă, pentru că scripetele ideal se mișcă fără să fie nevoie de forță pentru asta, până când tensiunile se egalează. Scripetele ideal n-are masă, deci n-are moment de inerție și se mișcă fără frecare. Deci atunci când întindem firul într-o parte, el se întinde și în partea cealaltă. Forța se transmite prin fir și în partea cealaltă cu aceeași intensitate. Dar dacă e așa, ce se întâmplă când la capetele firului care trece peste un scripete atârnăm greutăți diferite, așa cum vedeți în desen? În acest caz, când lăsăm sistemul liber, adică lăsăm corpurile să se miște liber, firul se întinde, evident, iar tensiunea din el devine mai mare decât greutatea mică, dar mai mică decât greutatea mare, așa cum vedeți acum în desen. Din această cauză, corpul greu coboară accelerat, pentru că forța care îl accelerează, greutatea, e mai mare decât forța care încearcă să-l frâneze, în timp ce corpul mai ușor urcă accelerat, pentru că forța care îl accelerează, tensiunea din fir, este mai mare decât greutatea lui. De fapt, valoarea tensiunii se stabilește în așa fel încât cele două corpuri să aibă aceeași accelerație în modul. Corpul mare accelerează în jos, corpul mic în sus, dar accelerația lor în modul este aceeași, pentru că firul le obligă să se miște împreună, adică exact cu cât coboară corpul mai greu într-o, să zicem, secundă, exact cu atât urcă într-o secundă corpul mai ușor. Deci ele se mișcă împreună și au aceeași accelerație în modul. Dacă vreți să știți cum putem calcula accelerația corpurilor și tensiunea din fir, puteți urmări primul videoclip pe care l-am publicat pe acest canal acum 3 ani. Găsiți linkul în descriere și acolo la momentul 6.50, de acolo încolo, puteți vedea algoritmul de rezolvare a acestui gen de probleme. Și veți vedea că folosind principiul fundamental al dinamicii, găsim că tensiunea din fir are valoarea T egal cu de 2 ori G1 ori G2 supra G1 plus G2, unde G1 este greutatea unui corp și G2 este greutatea celuilalt. Și dacă faceți calculele, veți vedea că întotdeauna T, tensiunea din fir, are valoarea cuprinsă între cele două greutăți.
Tot ceea ce am spus până aici este valabil și în cazul în care avem doi scripeți ideali, așa cum e în montajul despre care vorbim. Adică, tensiunea din fir în dreapta este egală cu tensiunea din fir în stânga. Am desenat aici forțele cu care firul trage de pârghie. Și dacă firul trage de pârghie în jos cu aceeași forță de ambele părți, de fapt firul trage de scripete, dar scripetele trage de pârghie, pârghia este în echilibru dacă este sprijinită la mijloc, adică așa cum este în desenul notat B. Mulți ați ales ca răspuns corect C, adică pârghia ar fi în echilibru dacă ar fi sprijinită mai aproape de corpul mai greu. Ar fi așa dacă firul ar fi blocat, așa cum vedem în acest desen. În acest caz, tensiunea nu se mai poate transmite de-a lungul firului și, deoarece corpurile nu se pot mișca, tensiunea din firul din dreapta este egală cu greutatea corpului din dreapta, iar tensiunea din firul din stânga este egală cu greutatea corpului din stânga. Și atunci, evident, pârghia este în echilibru dacă o sprijinim mai aproape, undeva mai aproape de corpul mai greu. Dar atunci când corpurile se mișcă accelerat, deci nu sunt în echilibru, tensiunea este aceeași peste tot în fir, iar forțele care trag de pârghie în jos la capetele ei sunt în acest caz egale, așa că pârghia trebuie sprijinită la mijloc. Acesta este răspunsul corect la întrebarea noastră. Și acum întrebarea pentru săptămâna viitoare. Un navetist se deplasează de la lucru acasă cu trenul. Trenul cu care călătorește de obicei ajunge în gara cea mai apropiată de casa lui la ora 6. Tot atunci ajunge la gară și soția lui, venind de acasă cu mașina, îl ia de la gară și îl duce acasă. Presupuneți că soția lui pleacă în fiecare zi la aceeași oră de acasă, în așa fel încât să ajungă exact la 6, la gară, și că ea conduce mașina tot timpul cu aceeași viteză. Într-o zi, navetistul pleacă mai devreme de la lucru, își termină lucrul mai devreme și, fără să-și anunțe soția, ia primul tren pe care îl prinde în gară și ajunge de data asta în gara la care coboară la ora 5. Și pentru că vrea să facă un pic de mișcare, el pleacă imediat spre casă, pe jos, pe același traseu pe care circulă și soția lui cu mașina. După ce merge câtva timp pe jos, vede mașina condusă de soția lui, îi face semn, ea oprește, el urcă în mașină, se întorc imediat și pleacă spre casă. Și în acest fel ajung acasă cu 10 minute mai devreme decât de obicei. Și întrebarea este, cât timp s-a deplasat navetistul pe jos, de la gară până când s-a întâlnit cu mașina condusă de soția lui? Succes! Mulțumesc pentru atenție! Pe săptămâna viitoare!